Pentru prima dată, băncile colegiului sunt pustii, tablele curate, manualele nerăsfoite se prăfuiesc, glasurile profesorilor nu mai răsună printre pereți și niciun elev nu se mai vede prin preajmă. Ecranul rece nu înlocuiește atmosfera caldă din auditoriu. Cu toții ducem dorul de colegi și profesori. După ploaie, mereu apar razele de soare și în curând, în colegiu, din nou lucrurile se vor aranja la locurile sale. Însă este un dar. Noi, absolvenții, nu vom mai avea posibilitatea să petrecem ultimele clipe de studiu în colegiu și în curând îl vom lipsi de prezența noastră, dar amintirile cu siguranță vor rămâne. Dacă tu, absolventul anului 2020, dorești să compensezi această lipsă, vină și studiază la Colegiul Agroindustrial din Rășcani. Aici, cu siguranță îți vei găsi profesia visurilor tale, profesori înțelegători, colegi prietenoși, activități de dezvoltare multilaterală și multe altele. Sloganul "Viitorul tău începe aici" nu este doar o frază, ci un fapt demonstrat de-a lungul anilor. Te așteptăm! Salutare tuturor! Mă numesc Imerciuc Bogdan, sunt elev în anul 2 la Colegiul Agroindustrial din Rășcani, la specialitate de contabilitate. Așadar vreau să vă spun că dacă sunteți în căutarea unui viitor prosper sau încă nu ați decis cu el, colegiul este soluția dumneavoastră. E mult de vorbit despre colegiul în ansamblu, dar unicul lucru care este important pe părerea mea și pe care vreau să vi-l spun este că anume colegiul va oferi dumneavoastră un viitor prosper. De punct de vedere profesionist, dar și nu numai. Aici vreau să evidențiez și domeniul sportiv, în care condițiile existente, îmbinate de maestrie profesorilor noștri de educație fizică, a favorizat obținerea performanțelor atât la nivel zonal cât și la cel republican. Numai să știți că deja totul va depinde de dumneavoastră. La fel vreau să spun că îmi este într-adevăr dor de colegiu, de profesori, de colegi, de timpul petrecut împreună cu toții și de acea atmosferă plăcută. Așa că nu ratați șansa la un viitor prosper. Fiecare an, instituția organizează diferite activități de înalt nivel științific și cultural, conferințe, mese rotunde, sesiuni științifice, workshop-uri. Acestea vă oferă posibilitatea de a-și demonstra talentele și de a le implica în viața extracurriculară a colegiului. Chiar dacă este o specialitate încă tânără, noi o considerăm foarte captivantă și interesantă. Pe parcursul studiilor la specialitatea turism, am devenit din ce în ce mai energici, din ce în ce mai entuziasmați, am început să ne făurim visele și apoi să le urmăm cu o mare încredere. Încurajăm tinerii să dea dovadă de mai multă curiozitate și mai mult curaj, deoarece asemenea decizii pot deveni decisive în alegerea drumului din viața matură. Viitorul tău începe aici. Și da, ne este foarte dor de dragi colegi, de dragi dascăli și de cea mai bună instituție de înвățăмент. Я выбрала такую профессию, как технолог парфюмерной медицинской промышленности. Здесь я изучаю теорию и практику обработки гетеромасличных растений и производства эфирных масел, производство настоев, экстрактов, лосьонов из медицинских трав, производство парфюмерии и косметики, а также производство растительных масел. Aici, în Colegiul Agroindustrial de Rășcani, suntem o familie, unde profesorii ajută fiecare elev să-și formeze personalitatea în profesia optată. În prezent, Colegiul Agroindustrial de Rășcani. Bună ziua, puteți să-mi dați, vă rog, un interviu despre Colegiul Agroindustrial de Rășcani? Da. Vă ascult. Știți, vreau să vă spun că important ce comunicare să aud cu profesorii și cu ceilalți elevi. Veniți în Colegiul Agroindustrial și vedeți ce de bine este la noi aici. Republica Moldova este o țară agrară, iar instituția publică Colegiul Agroindustrial din Rășcani susține educația agricolă și vă prezintă o serie de specialități care vă vor deschide ușile spre un viitor prosper.
așteptăm cu drag în Colegiul Agroindustrial din Râșcani. Viitorul tău începe aici.